Ora 14, bun găsit. Luni încep înscrierile la clasa pregătitoare. Ca să-și dea copiii la cele mai bune școli, sute de părinți caută disperați pe cineva care să ia în spațiu pentru a obține viza de flotant. În unele cazuri se ajunge ca 10 de oameni să aibă viză de flotant pe o garsonieră de 30 de metri pătrați. Iar cei care oferă viza câștigă bani frumoși. Prețurile variază între 250 de lei și 400 de lei. Ministerul Educației spune că știe de existența acestei probleme și încearcă să găsească un cadru legal pentru stoparea fenomenului. Și vă prezint invitații cu care comentăm subiectele acestei ore. Sunt alături de mine în platou doamna Monica Tatoiu. Bine ați venit, doamnă. Și de asemenea antreprenorul Dragoș Drăgoteanu. Doamna Tatoiu, am să încep cu dumneavoastră, că discutam înainte. Sunt în Consiliul de Administrație a unei școli din București. Vă ne mulțumim subiectul. Cea mai bună școală din București, Pia Brătianu. Cei care ne urmăresc știu despre asta. Și în ultimele 6 ședințe de Consiliu Director am luat în discuție această problemă. An de an, când se face recensământul populației școlare din circumscripția școlară, îți dă un anumit număr. La școala Pia Brăteanu erau 11 copii. 11. An de an se înscriu pe ultimii metri 200-250. Da? În jurul școlii anunț pe geam 200 de euro, că e Pia Brăteanu, 200 de euro pentru un flotant. Acum nici măcar nu se mai fac flotant, nu se mai face flotant de la 1 ianuarie. Atenție, domnilor care vreți să vă faceți flotant, se schimbă adresa din buletin. După care o să putem să întrebăm dacă se plătește la administrația blocului întreținerea. După care, dar Ministerul Învățământului nu are treabă cu școlile. Ține de primărie. Domnul primar, că pe dumneavoastră vă reprezint în Consiliu și nu vreți să mă ascultați când vă dau telefon. Că pe domnul Tudorache de la 1 îl reprezint în Consiliu. Așa. Eu îmi fac datoria. Trebuie primăria să pregătească, să închirieze spații, să verifice. De exemplu, la Pia Brăteanu nu au laboratoare, pentru că elevii de ciclu de clasă 0 nu pot să învețe în alte clase decât clase cu un mobilier special pentru copiii mici. Clasele alea nu pot fi folosite după masa pentru Bine, această discuție s-a purtat și când a fost treaba primăriei, domnilor primari. Domnilor primari, trebuie să rezolvați treaba, nu acum, n-au apărut decât de azi pe mâine într-o noapte normele de înscriere. Bun, dar de unde, cine face această clasificare a celor mai bune școli în jurul cărora se zbat toți părinții să facă rost de viză de flotant, de buletin? Cum se duce vorba prin oraș sau cum? Deci, știți care sunt școlile bune? Unde directoarea a fost numită prin concurs, nu că este ruda lui nenea de la politică. Doamna, sau de unde dar și ce discuții au fost cu directorii unde învățătorii, știți cum e la Pia Brăteanu? Cum era pe vremuri în școlile alea de protocol, 150 de alea, da? Dar când tu ai educatoare sau învățătoare care vin la școlile de diplome de alea, de nu știu să vorbească cu copiii și dau cu capul de pereți, da? Unde directoarea e tot timpul în excursii și sunt la 2 pași de Pia Brăteanu, sunt școli care nu sunt acoperiți nu e acoperit numărul de elevi. De ce? La Pia Brăteanu, media pe școală e 8-90. Bine, și nu e singurul exemplu, înțelegem că sunt mai multe școli în București. În rankingul din București e cea mai bună școală. Domnule Drăgoteanu, cum vedeți această situație? O propun pe doamna Tatoiu oficial supervisor peste sistemul educației sau eventual peste primarii. Îmi dați o vestă antiglonț și gata. Doamna Tatoiu vorbește și în calitate de profesor, adică știm că și pe vremea noastră erau cele mai bune licee, cele mai bune școli, întotdeauna exista un clasament din acesta oficial sau neoficial. După calitatea absolvenților. Pot să-i mai fac o propunere, să deschidă o școală privată pentru profesorii care nu reușesc să atragă copii. Nu, îmi cumpăr eu așa o cameră de luat vederi, să vedem la inspectorat, că inspectorii sunt de vină pentru calitatea personalului. Inspectorii pentru calitatea personalului, că și la inspectorat sunt numai pile și PCR-uri, da? Și primăriile să-și vadă de treabă, să înceapă să construiască școli și grădinițe. Dar ce înseamnă, doamna Tatoiu, școli bune? Adică unde calitatea procesului educativ este foarte înaltă, unde rezultatele sunt foarte bune? Unde există un management de calitate, pentru că peștele de la cap se împute. În momentul când ai o directoare, cum știu eu că e aici pe lângă Piața Victoriei, cu pile, da? Care jumătate din timp e plecată și când vine de extemporale copiilor, e o mare diferență față de
cele pe care le cunosc eu la Pia Brătianu, care fac activități extrașcolare, care fac predare în interesul copiilor, care învață matematică ca să înțeleagă ce se întâmplă cu un cont bancar, nu ca să le învețe pe din afară găini, rațe și oi, da? Asta e diferența. Pedagogi, nu doctori în matematică predau la școlile bune. Și cum rămâne cu acea discuție că copilul bun și silitor, căruia e gândul la carte, învață bine oriunde? Nu sunt de acord deloc cu doamna Tatoiu, 100% împotrivă. Niciodată nu e de acord cu mine. Pentru simplu motiv că ține de motivația copilului. Sunt, exact asta vă întrebam. sunt oameni brilianți în România care au plecat din cine știe ce top în domeniile lor, care au învățat la lumina lumânării pe vremea lui Ceaușescu. Corect. N-aveau nici nu știu ce fel de protocol, n-aveau nici managementul nu știu care, nici directoarea. Aveau dascăli, aveau formatori de suflet. Deci despre asta vorbesc, despre dascălul care intră la clasă și îi deschide cartea copilului și îl învață să învețe și să iubească învățătura. Dar nu una care vine și zice, boule, tâmpitule, de le dă cu capul de pereți. Despre asta vorbesc, despre dascăli. Dascăli. Nu mai avem dascăli. Dumneavoastră care ați fost profesoară, de ce nu faceți la modul serios o școală, o mișcare pentru dascălii adevărați care au existat pe vremuri, pentru noua generație de dascăli? Pentru asta trebuie să ne asociem, da? Dar avem un institut de științe ale educației, populat cu pile și cunoștințe și relații, da? Nu s-a întâmplat nimic în Institutul de Științe ale Educației, cu aia care au vrut să facă ceva. O funcție publică pentru doamna Tatoiu. Nu e vorba. Nu, la modul serios. Tu știi, noi ne cunoaște de atâta vreme, tu știi cum gândesc eu. Trebuie să ne asociem în interesul public, nu în interes personal. Școlile pedagogice din România, de la desființarea liceilor pedagogice, au devenit fabrici de diplome. Toți, dacă intri la universitate să vezi cum îi pregătesc pe ăștia, eu în interiorul universității o facultate, un masterat de 3 ani, numai pe plată, toți sunt specialiști în e-learning. Și te duci la doi pași de București, ăla săracul de el nici carte n-are, și tu ești specialist în e-learning, ce pedagogie știi să câștigi cu copilul ăla? Trebuie să-l înveți să iubească. La lumina lumânării am învățat și eu. Că am trăit pe vremea lui Ceaușescu. Bucuria, dragostea pe care ți-o inoculează profesorul de biologie, profesorul de istorie, sunt cele care te motivează să stai la lumânare să descoperi. Nu una care vine cu fițe și cu masterate pe afară și cu 10 de la inspectorat, pe care școala nu poate să o dea afară, știți? Că într-o școală bună, dacă inspectoratul îți trimite un profesor pe care părinții nu-l vor și cer în trimestrul 2 să-și mute copilul în altă clasă, nu poate să-l dea afară. Pentru că inspectorul de specialitate îi dă 10. De ce? Asta ar trebui să-i verificăm și pe inspectorii de specialitate. Deci școala, chiar dacă părintele... Acum 3 zile am avut ședință. Eu văd că ăla nu-și face treaba, nu știe. Nu pot să-l dau afară. Și atunci încep să se mute. Și ai clase cu 34 de elevi și clase cu 20. Doamna Tatoiu, dar vedeți, tendința generală până la urmă este în contradicție cu ceea ce spuneți dumneavoastră și modelul promovat de domnul Dragoteanu. Acum nu se mai poartă dascălul care vine cu dăruire la ora. Acum se vorbește despre e-learning, despre homeschooling și așa mai departe. Tâmpenii. Vă spune, am un doctorat în educație în Statele Unite luat, adică nu aici. Deci, până în clasa a 8-a, copilul trebuie să-și dezvolte dragostea de a descoperi, de a se întreba de ce, de a descoperi în mod primar lumea. După aia poți să faci și e-learning și ce vrei tu. Dar în prima fază, ce îmi spunea, că amândoi noștri, că copiii noștri au fost la școala americană, îmi spunea Victoraș, mama, trebuia să mă dai la școala românească, până în clasa 8-a, la o școală bună românească, și de-abia dintre a 9-a să mă dai la școala americană. Altul ar fi fost traseul. Deci veneau copii în clasa 9 la școala americană din învățământul românesc, cu profesorii ăia de modă veche, nu cu ea cu e-learning, și îi băteau la fund pe ea de la școala americană. Deci sistemul românesc inițial a fost foarte bun. A venit Banca Mondială și aici îmi asum responsabilitatea domnilor de la Banca Mondială cu care m-am înjurat la Washington, când am avut o bursă, au distrus
învățământul românesc în 1992 cu bani finanțați de Banca Mondială și cu ajutorul decidenților de la noi. Doamna Tatoi, aș fi vrut să vă pun o întrebare sinceră. Cât de mult contează parcursul educațional al unui copil și de câți bani au părinții? Pe vremea lui Ceaușescu nu conta. Acum contează. Foarte mult. Dacă nimerești într-o circunscripție școlară cu directoarea numită de domnul inspector pe ochi frumoși, cu profesori scoși pe bandă rulantă, cu masterate în educație fără acoperire, copilul tău nu are nicio șansă. Chiar dacă îl trimiți la meditat. Domnule Drăgoteanu, există șanse egale pentru copii în momentul în care ei fac primii pași la școală, indiferent din ce pătură socială provin? Eu cred că există șanse egale. Mai mult decât atât, cred că copiii din provincie sunt mai aplecați spre educație și spre învățătură, spre dragostea pentru evoluția în viața lor. Pentru că altă șansă n-au, pentru altă că nu șansă există alte Deci tentații. acolo motivația este să plece de acolo. Motivația este majoră, să plece de acolo și să reușească într-un oraș mare. În București, în momentul în care vezi că ies de la cursuri, anumiți copii scot ultimele modele de telefoane și n-au altceva de făcut decât să se ducă la mașina care îi așteaptă cu șofer. Spuneți-mi unde este motivația. De multe ori avem senzația Așa. că vorbim despre două Românii. Cei bogați se luptă să-și ducă copiii la cele mai bune școli, iar cei săraci nu își permit să înscrie pe cei mici nici măcar în învățământul primar.